Hei, salutare și bine v-am găsit la un prim episod, cred, pe acest canal, în care pur și simplu vom începe o serie de Minecraft Survival. Ignorați celelalte mape, pentru că vreau să creez mapa aici pe loc cu voi, să vedeți că nu o să activez chat-urile sau... Înțelegeți voi? Asta-mi frumos numele mapei. Ok, vreau semnul întrebări, am apăsat World of Biscuit. Survival, normal, lăsăm pe normal. Starting map și bonus chest, da, le vreau. Dacă intră alte persoane, o să las lumea să poată intra și alți prieteni sau... Na, dar o să-i las pe vizitator. Infinit, da, este infinit. Nu vreau seed-uri. 16, 8 chunk-uri, imediat respawn și de aici chiar nu mai pasă. Resource pack. Nu o să pun nimic. Am eu un resource pack care să mă ajute acolo la chunk-uri, pentru că din câte știți pe telefon nu putem vedea chunk-urile vizibile. Dar e ok. Am găsit un resource pack care îmi poate arăta chunk-urile. Nu știu cum să camuflez butonul acesta încât să nu vă deranjeze nici pe voi, dar nici pe mine. Da, e destul de complicat. Până am intrat aici în lume, mi-am făcut eu setările încât să se vadă destul de bine. Stați. Melon. Nu prea vreau melon, dar e ok. Suntem pe o hartă din 1.16. Nu știu, nici eu nu știu versiunea, sincer. E cea mai nouă versiune la momentul actual cu Netherul și chestii și se pregătește o versiune nouă în care se bag niște update-uri legate de peșteri și de munți. Bun, hai să nu mai consumăm atâta mâncare. Păi îmi place zona unde m-a dat așa la spawn, e ok. Uite, luăm și sămânța asta. Toate itemele sunt importante. În legătură de lemn, ce lemn avem? Avem o pâine, avem asta. Bun, cred că o să stau pe aici prin zona pentru că plantând asta o să fac rost de o grămadă de lemn. Poate găsesc și o peșteră ceva pe câmpia asta. De fapt am găsit și pădure. De dark, e ok. Cred că am dat și de peșteră. Perfect, coal direct. Din câte știu poate fi minat cu pickaxe-ul acesta, da. Niciodată pe survival în Minecraft n-am ajuns, să zicem, la levelul 100 sau chestii, înțelegeți voi, sau mai sus, na, să zicem, dar niciodată n-am ajuns la 100, să zic că am 3 numere acolo. Pentru mine ar fi ceva. Poate reușesc pe această serie. O să o pun pe listă. Bun, luăm puțină piatră aici ca să avem. E greu, nu-mi dau seama dacă sonorul e prea tare, dacă... Nu știu, e de probă puțin. Dar nici nu pot să fac altă mapă sau... aș face altă mapă. E primul videoclip și gen e puțin de probă. Poate găsesc mai jos și niște bucățele de iron. Am găsit. Nu știu dacă vedeți, dar sunt aici niște bucățele de iron. N-am băgat de seama dacă lângă acest erau torțe. Dar nu-i problema, le fac eu acum. Bun, plasăm asta. Plasăm și o torță în caz de... Mai încolo ce avem? Puțin coal pe stânga, atât. Mai avem coal și aici, dar avem câte bucăți ne trebuie. Bun, hai să facem rapid un furnace. Facem rapid ceva de iron. Pentru iron ne trebuie mai întâi de așa, de piatră. Fix 3 bucăți. Nu știu dacă e noroc sau ghinion. Bun, punem căulul acolo. Hai să mai iau ce mai pot de pe aici.
ca orice prim episod, puțin la minat, puțin la aia, puțin la aia și așa este episodul. Nu știu dacă să fac episoadele de 10-15 minute sau de 20-25. Și cred că o să le fac de 20 momentan, dar să văd și cum o să fie episoadele. Sper să nu fie blurate, să nu fie... Încerc să filmez cu o calitate din ce în ce mai mare sau na... e greu. Nu am niciun telefon prea bun pentru a face chestia asta. Ok. Bun, presupun că s-a prăjit deja. Nu o să iau asta cu mine. Oricum am spart pe lângă. Mai am o torță să o pun mai pe aici. Iron ceva? Mai am din ce face torțe? Mai am din ce face câteva torțe. Poate mai fac rost de puțin iron. Am găsit aici iron, ok. Creeper și un schelet, l-am văzut. Bun, cum facem noi să le evităm acum? Am fost lovit din spate. Ce? Nu mai da. Bine, mai și murim în primul episod, e super ok. What the fuck, de ce se ridică puțin caracterul când sunt lângă apă? A murit un creeper acolo. Și când se întâmplă asta este șansa să se spawneze disc, care nu cred că se mai spawneze. Să dropeze creeperul un disc, dar nu cred că mai am șansă. E ok. Hai să punem blocul ăsta aici ca să sărim pe el. Am venit doar ca să iau ironul acesta. Poate îmi fac un topor, cred. Nu știu câte bucăți am luat. What the fuck, de ce mă ridic apa aia? Bun, și o să vină apă. Blocul ăla nu vine. Nu mai da. Ce nesimțire din partea unora, ok. Am deja level 4. Ce rapid faci level când minezi. Mâncare. O să mănânc mărucă de mai puțin. Bun. What? Cum am ajuns aici? Nu. Ok, l-am bătut. Ce enervant, ok. Nu, mai trebuia o bucată de iron. Să merg să mai caut o bucată. Cred că doar o să iau căulul ăsta și plec de aici. Nici măcar n-am stat să-mi fac pat, o sursă puțin de mâncare, să omor câteva animale, lemn n-am să pot mina. Am mina, e ok. Hai să ies afară să iau puțin lemn și chestii. E gravel, ok. Am crezut că am mai găsit iron. Bun, 3 bucăți, restul nu mă interesează. Unul de ăsta și unul de ăsta. Eventual mai facem câteva torțe. O sabie ar trebui să-mi fac. Și dacă mai iau o bucată de iron. Da. Hai să-mi fac sabie. Bun, eu așa am puțin aici în inventar. Am apăsat pe semnul întrebării. Mă scuzați. Hai să scot totul de aici. Poate vine un creeper din spate. Ar trebui să consum și astea pe ceva. Bun, hai să ies puțin afară. Deci căsuța mea e fix. Să zicem, am primit o notificare, nu băgați în seamă. Filmez la o oră când ar trebui să mai am o oră online, cred, și na, târziu pentru ora online.
Deja cred că e și 20 ceasul și am întârziat profesorul 20 de minute, nici nu mai intru. Bun, dar era pădure de dark, parcă să pot lua un copac de ăsta și să-mi ajungă un timp. Oh, am avut un drop frame acolo, mă scuzați. Am ceancurile destul de mari și chestii, am zis să fie frumos când filmez. Cu timp o să le dau mai mici pentru că o să încarc cât mai multe chestii pe mapă. Bun, pot să sparg până sus? Sau nu pot? Nu ajung până acolo? Ceva pe care să mă cațăr? Iar am primit o notificare, wow. Bun, ia să arde două de astea. Deja se întunecă? Păi nu-i bun că nu mi-am făcut de pat. Uite, o uit aici. Cu sabia cred că îi dau mai mult damage. Mori, insta, ok. Dacă îi dau critică. Deci mai am nevoie de încă o oiță. Op. Aia era o oiță? Da. Bun, poate avem norocul și nu spawnează nimic. Crafting. Da, cred că nu mă pot mișca destul de rapid. Dormi. Și nu cred că s-a spawnat nimic, lol. Ok, am avut noroc aici, m-am mișcat destul de rapid. Deja stăm prost cu mâncarea și cred că o să mor și ăsta pentru piele. Nu vreau să mă cațăr pe tine. Dacă vrei să mor, mersi. 2 bucăți de piele, 2 bucăți de piele. Bun, acum găsesc câte oi vreau eu, nu? O să le omor doar pentru mâncare. Care deja a scăzut la 2. Bun, asta ar trebui să fie peștera mea, nu? Nu cred, sau? Da, asta e, lol. Stai, păi... de aici am luat eu o piatră la început, ok. Am ajuns în zombie. Bun, punem asta la prăjit. Am ajung 2 bucăți. Cred că o să pun cu astea să scap de ele. Bun, am semințe de pepene, gen pepene verde. Empty locator map, dar ce level e? Nu cred că am să o folosesc. Scuzați notificarea dacă a apărut, chiar nu am vrut să apară notificarea și o să mai apară câteva. Cred că va trebui să umplu, mă scuzați, să umplu în setările de la... O să las patul pe ultimul. Am văzut un păianjen, m-am speriat, am crezut că e creeper. O să umplu în setările de la DoRecorder, filmez cu DoRecorder-ul ca să dezactivez notificările. Eu să le văd, dar voi nu. Deși nu știu dacă e activată deja. Să sperăm că e activată deja. Bun, s-a făcut și mâncarea. Ar trebui să o și mănânc. Uite, încep cu pâinea asta. Ca să eliberăm un loc în inventar. Ce mai ocupă mie loc și pot să mănânc? Mai nimic. Bun, tu nu te-ai făcut, te faci cu asta? Te faci cu aia, cred. Să nu zici că nu te faci. Ok.
Bun, să ne luăm de aici catrafosele. Eu am mai spart un crafting table, nu? E bine să l-am acolo în inventar. Lemn. Cât lemn avem 41 de bucăți ne ajung. Cu mâncare ar trebui să mai stăm pe timp afară să omorâm câteva chestii și ne băgăm la un minat. Mă interesează să minez până când fac rost de 5 diamante, gen pentru pickaxe și pentru enchantment table. După nu cred că mă mai interesează până nu dau de un fortune sau un silk touch ceva. Bun, cu ocazia să facem rost și de puțină piele și am deja 7 bucăți de piele din... Cred că... Stați, deci vine 16 cu 6... Nu. Vin 4 cu 4 cu 4... Da, 16... Fix un stack de piele? N-aș crede. Stați, la 4 vine 3... De fapt 48 cred că ar veni. Să iau și unul de asta, cred. Sau îi mai găsim, o să rămân prin zonă. Pentru enchantment table, gen cărțile din jurul lui, rafturile alea, mă gândeam câte cărți ar veni și câte bucăți de piele. Cred că undeva la 48 de bucăți de piele. Nu sunt sigur încă. Mă bate matematica la ora asta. Bun, hai să vânăm și porcul ăsta. Și nu l-am nimerit. Vreau să intru deja în mină, dar mai văd 2 porci. Și oricum nu prea am carne de porc. Tu câte bucăți îmi dai? Încă una. Acolo o găină. Bun, nu ne mai interesează. Hai să intrăm în mină, cred că am destulă mâncare. Nici nu o să prea alerg în mină. Am deja mina aia care mă duce foarte jos. Bun, pot să mai craftez torțe? Ok, craftăm câte se poate. Și am mai primit o notificare. Îmi pare rău pentru asta. Bun, trebuie să vă omor. Nu. Ok. N-ai murit, mă, și de la sabia mea și de la încă o sabie și creeper și tot. Se ține bine în viață. Vreau să precizez că eu joc și cu alte setări față de cum sunt eu obișnuit și de asta mă mișc un pic greluț până mă obișnuiesc. Butoanele, de exemplu, sunt super mici față de cum le folosesc eu de obicei și na. Bun, ne duce cât mai jos peștera asta. Mă interesează să găsesc și iron. Pentru armură, un shield, ceva. Iron. Era să trec pe lângă el. Bun, o să-l sparg cu ăsta. Încerc să profit de pickaxe-ul ăla cât mai mult. Să-l păstrez pentru diamante. Bun, am mai primit o notificare. Mă bucur, ăștia fac ora și eu filmez. Trebuie să mă uit cât am filmat, pentru că nu vreau să fac nici episodul. Nu. Ok. Asta e gold. Momentan nu mă interesează goldul, se obține foarte ușor din nether. Nu e o problemă, careva să zică. Mai greu va fi cu wither să-i bat, fiindcă știu că o să-mi creeze lag și... Na. Cred că la acea chestie o să mă ajute un prieten. Efectiv o să-l pun să bată wither. Eu țin mapa și la mine e lag și dacă intră altcineva pe mapa mea, gen, nu o să aibă atâta lag cât o să am eu când o să fie toate blocurile alea și chestii.
Bun. Am nevoie de un slot pentru blocuri. Încă o notificare. Bun, te rog, să-i frumos că nu stă nimic în lava de aici. Bun. Pentru armură îți trebuiau 24 parcă de bucăți. Nici asta sincer nu mai știu. Luăm mai mult să fie. Ok, niciun diamant. Suntem la stratul lavei. Ceea ce n-are decât să mă bucure. Dar o să ne ridicăm înapoi. Stratul 24. Oh, lol, am trecut pe lângă el. Da, era doar o bucată. Bun, asta ne duce din nou în jos. Nu zic că vi la mine. Puteai măcar să-mi dai niște ață. Bun, cât am filmat? Am filmat 21 de minute. Cred că pe aici o să pun și capăt acestui episod. N-am găsit diamante în primele 10 minute ale mapei, dar na. Am vrut să fiu pregătit cu lemn, cu mâncare, cu tot și să nu mă duc din prima așa în mină. Am vrut să stau puțin să-mi fac chestiile. Cele chestii, am mai primit o notificare. Auzim și un zombie, dar nu nimic. Noi o să ne oprim aici. O să fac chestia asta ca să-mi dau seama în ce direcție o să ies și cam atât a fost cu acest episod. Ne revedem data viitoare.